Mai departe, ajungem și la voi, dragi pești. Pentru voi se întâmplă tot pe axa relațiilor. Casa 1, casa 7. Soare ascendent sau gradul 24 în Fecioară în casa 7 pentru voi. În cazul vostru se activează această axă a relațiilor. Și aici este vorba despre, ok, dragi pești, ce trebuie să eliberați voi? La voi, la fel ca la vărsătorii, e posibil să fie vorba despre a te elibera de o relație toxică, de o persoană toxică, maniatică, care te controlează, care te critică, care e foarte, nu știu, exigentă, hipocondriacă, obsedată, controlatoare și așa mai departe. Da? Pentru unii dintre voi poate fi acest aspect la fel ca la vărsători. Pentru nu neapărat doar un partener de viață, ci vorbim despre o persoană toxică din viața ta, fie el colaborator, fie, uh, cum se zice, asociat, fie un prieten foarte apropiat, da? Deci cineva cu care tu ai o relație așa, apropiată, inclusiv partenerul de viață. Cine este acea persoană sau, da, persoană sau persoane de care tu trebuie să te eliberezi, care ție îți produc în tine o ai adunat foarte mult în interiorul tău, să zicem așa, poate ranchiună, poate nu știu, tot felul de sentimente de care tu trebuie să te eliberezi. Poate fi vorba despre manipulare. Te lași manipulat prea mult sau te-ai lăsat prea mult manipulat de ceilalți. Fiind o axă a proiecțiilor și o axă a relațiilor, putem să vorbim despre același lucru și către tine. Ești tu sau, na, ai manipulat tu sau ai mania manipulării, a exigenței, a manipulare emoțională, atenție, da? A criticii și așa mai departe și nu ești conștient. Vorbim despre acest aspect. E cumva momentul să observ să observ faptul că nu e sănătos din punct de vedere emoțional pentru nimeni, nici pentru tine, nici pentru celălalt să vă manipulați sau să vă lăsați manipulați sau să vă criticați și să fiți atât de exigenți. E momentul să eliberați acele obiceiuri emoționale toxice. Voi știți care sunt obiceiurile toxice. Poate în fiecare zi vă certați ca chiorii, așa, pe lucruri de-astea tâmpite, care n-au nicio legătură, domne. Dar noi, uite așa, ne intoxicăm, ne aruncăm cu venin unul către celălalt în fiecare zi, pe mici lucruri care n-au nicio importanță și nicio greutate, însă continuăm să o facem. Și aici vorbim despre, ok, hai să ne eliberăm de aceste manii de a ne comporta într-un fel sau altul. De ce nu? Pentru cei care aveți într-adevăr o relație toxică, dragii mei, scoateți aceste persoane toxice din viața voastră care nu vă tratează cum meritați. Da. Relații de dependență emoțională, atenție, poate fi relații de rutină sau rutinare. Ajungem să stăm împreună doar pentru că, uite așa, ne suntem utili unul altuia. Tu îmi folosești mie că mă ajut să spăl vasele și îți dau cu aspiratorul și eu mă folosesc de tine pentru că ești singurul care muncești. Nu știu, habar n-am. Da? Deci aici vorba despre, ok, există o mutualitate, să zicem, sau nu știu dacă e corect în românește mutualitate, că iar îmi inventez cuvinte, de reciprocitate, da? E ora despre asta. Ne facem servicii unul altuia și de asta împreună. Nu e nimic toxic între noi, însă cam asta e ceea ce ne leagă. Atenție! Aici, na, vorbim despre reciprocitate, voi știți, întrebați-vă dacă ceea ce vă oferiți reciproc este sănătos pentru voi, pentru fiecare dintre voi, dacă vă ajută să creșteți ca relație. Întrebați-vă toate aceste lucruri. Există tipare inconștiente
în tine că nu ești suficient dacă nu ești cu acea persoană. Sunt multe persoane care, din punct de vedere al dependenței emoționale, cred că ei nu sunt, dacă nu sunt lângă acea persoană în concret, nu se simt împliniți, nu se simt compleți, să zicem așa. Soarele în conjuncție cu Saturn aici, în casa ta întâi, îți va pune în evidență foarte mult faptul că trebuie să începi să te ocupi de tine personal, de tine ca persoană. Da? Nu vorbim să fii egoist, e vorba de a te regăsi pe tine, a te identifica, doamne, cine sunt eu? Cine sunt eu dacă nu l-am pe celălalt lângă mine? Da? Ce nevoie ai tu? Întreabă-te. Ce nevoie ai tu? Cum vrei tu să crești și să evoluezi? Nevoile tale emoționale, de exemplu, sunt împlinite de cealaltă persoană? Da? Tu știi cel mai bine aceste lucruri. Casa 1 reprezintă casa nașterii, da? Casa în care fiecare dintre noi ne naștem. Am explicat la începutul acestui material. În casa 1 ne naștem toți și trebuie să trecem prin fiecare casă astrală ca să evoluăm, da? O hartă natală ne arată evoluția unei persoane, da? Dacă tu, acum e ca și cum îndreaptă-te în următoarele 6 luni către tine și consideră că doar ce te-ai născut, dacă vrei, da? Sau e momentul să începi e momentul să te naști din nou. Punând focusul către tine, responsabilizându-te de propria creștere și evoluție, nu doar în relație cu celălalt sau să trăiești viața prin celălalt, ci a trece tu prin toate experiențele, într-atât încât să ajungi să crești ca să știi cine ești. Da. Despre asta e vorba la voi în următoarele 6 luni. După cum am zis, pentru unii dintre voi putem să vorbim despre un divorț sau o separare, o renunțare la o colaborare sau la un asociat. Acolo unde relația se bazează doar pe critică, control, exigență și unde nu există niciun soi de reciprocitate, acolo ar putea să existe varianta cu ruptura unei relații. Însă, așa cum am zis la începutul acestui material, nu recomand să rupeți relația până după 7 aprilie încolo, pentru că este când Venus încă este retrograd și după jumătatea lui aprilie e posibil să îți pară rău. Am început să sughiți. Hai să vedem. Acest aspect fluid care se dă între Uranus și Lună și Soarele de aici, da? Un aspect fluid care, dacă tu nu acționezi, pentru că tu trebuie să faci ceva aici, trebuie să începi să fii să îndrăznești să vorbești mai mult, da? Ca și cum să te exprimi mai mult. Învață să îi surprinzi pe ceilalți că ai o voce și tu, ai ceva de spus. Totul se poate schimba dacă tu ai curajul să începi să vorbești. Nu poți să zic altceva. Asta este ajutorul cu care vine Uranus în viața ta. Da. Așadar, dragii mei, cam astea sunt interpretările. Singurul lucru pe care mai am aici este, v-am anunțat de la început că am un set de întrebări. Luați foicică și pix și scrieți-le, pentru că trebuie să răspundeți. Știți răspunsurile deja. 7 întrebări avem. Prima întrebare este: ce obiceiuri nesănătoase trebuie să elimini din viața ta, da? Din viața mea, și nu vreau sau nu pot în momentul de față, mă costă foarte mult să elimin acel obicei prost. Cum pot să am un stil de viață mai sănătos și ce ar trebui să fac pentru a reuși? Ce rutină, da? Întrebarea 3. Ce rutină nu îmi mai este de folos în această nouă etapă a vieții mele? Pentru că trebuie să renunțăm la anumite rutine, să nu uităm, da? Hai să vedem.
Ajunge atâta hărți natale, mă mai vedeți și pe mine. Ce trebuie să vindec în viața mea? Sănătatea fizică, mentală, emoțională, toate trei, relația cu mine însumi, gânduri obsesive, relația cu familia, relația cu partenerul de viață. Ce voi face eu pentru a vindeca? Cum trec eu la acțiune? Sau ce acțiuni fac, într-un fel sau altul? Pentru că nu este suficient să-mi doresc să fac ceva dacă nu trec la acțiune, după cum am spus în acea configurație care este fluidă cu Uranus în Taur, da? Nu e suficient să stau degeaba și să știu că vreau să fac, trebuie să fac. E nevoie de efort și e nevoie de compromis. Întrebarea 5. Ce structuri rigide din mine trebuie să eliberez pentru că mă limitează, nu mă lasă să trec la un alt nivel, nu mă lasă să cresc, să evoluez? Ce compromis îmi asum de acum înainte pentru a avea o viață de calitate? Responsabilitatea, Saturn, da? Întrebarea 7. Ce fantezii sau vise ireale am în capul meu și eu nu conștientizez că sunt doar vise, doar fantezii? Ce poveste a construit mintea mea și nu este adevărată? Ce neg în realitatea mea? Ce spun că nu este adevărată în realitatea mea? Ce nu vreau să văd? Ce prefer să nu aud în jurul meu? Ce nu vreau să recunosc că nu e adevărat? După cum am zis, acea cauză și efect. Dacă în viața ta se întâmplă în momentul de față niște lucruri, sunt actele fiecăruia dintre noi, au consecințe, după cum am spus. Așadar, dragii mei, nu mai am altceva. Wow, am făcut aici o grămadă de ore, am vorbit. Vă doresc eclipsă ușoară și plăcută și spor la muncă, pentru că ne ajută să fim din ce în ce mai buni. Vă pup! Ne vedem data viitoare și aștept comentariile voastre sau dubiile, dacă le aveți. Ciao!